Hei, pe acoperiș, se vede ceva! Este ceva acolo, dar nu prea avem cum ajunge atât de sus. Mă descurc eu! Ai grijă! Oare cum a reușit? E un șoricel rapid uneori. Oh, ah, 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 ah. Eu am vrut să cad. Nu mai rezist mult. Benjamin, nu! Nu-mi vine să cred că faci asta. Cum ai putut? Te furișezi noaptea și dai spargeri. Ascultă, n-avem timp de asta. Unchiul și mătușa au necazuri. Benjamin, nu le nerva, te rog. Atunci să-i ajutăm. M-am săturat de balena asta. Carcasa nu o să mai reziste prea mult. Bine, pregătiți harponul. Benpedul meu. Trebuie să creăm o diversiune. Benjamin? Benjamin!